Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou minunat episod din CSGO. Astăzi o să ne jucăm cu staticii, prima oară când joc cu staticii. Așteptăm să ne bage în lume. Ne băgăm în cite. Poate la 0 pentru te. Mamă, stau ăștia, mă, și cam vreau să o statici ăștia. Poți statici. Că nu ăștia pe la spate, bă, știu că mă duc pe la spate să le dau direct cap. Apare, să văd ușa. Ai. Mi pare rău că te-am uitat cu vocile, toate astea, dar mă enervează și pe mine, deci îmi pare rău, îmi cer mii de scuze, stați un pic. Gata, mi-am tras și eu microfonul să mă auziți mai bine. Nu știu ce limbă vorbesc. Ei, mă refer nu eu, că eu vorbesc română. Eu sunt român, dar al vostru, că de ce nu? Mai e unul la noi în echipă. Uite, FIB. FIB, FBI. Mama, să vezi ce le fac. M4-1 ies direct. Hai să merem, tată, să-i rupem. Am ticul ăsta pe CS, am o grămadă ticuri, deci mă scuzați dacă... What? Uitați ce? Ce era acolo? Cum a luat ăla? A tras o dată până în mine și a venit și mi-a dat mie. What? The fuck? Da. Ce vreau să zic, dacă vreți să... Știu că 5M-ul trebuie instalat cu GTA, știu asta. Gen, trebuie întâi instalat GTA-ul și poți să-mi instalez 5M. Dacă știți voi altă modalitate, gen să-mi instalez nu GTA-ul free, GTA 5-ul, să-mi instalez fără GTA, să-mi lăsați în secțiunea de comentarii, să nu intre virus că vă mănânc. Eu chiar mă uit la comentarii. Nu, horoș! Și dacă vreți să puteți, cine știe chestii de-astea cu stream, cu live, că vreau să fac și un live stream într-o zi și să-mi fac, să văd și eu cum e, că să-mi filmez și ecranul, să mă filmez și pe mine, să mă vedeți și voi pe mine, că, da, că web camera, da. Mort. Mai e unul la noi, nu se moară, eram sigur. Pentru că ne-au băgat deja într-un meci în care a fost început de mult, o să mai jucăm unul, o excepție. Și nu mai putem să luăm M4-1, să luăm așa. Luăm asta și nu știu pe unde merg. Nu pot să iau încolo? Atunci iau încolo. Să vedem ce le putem face la ăștia. Deja capul, what the fuck? Mi-a dat flash. Nu pot să trec de trenul ăla. Ei, dacă m-ar omor. Da, mai am 64 vezi. Mort. Cum ne-am poate urca mult pe mașină? Așa cum s-a urcat, da. Dar, așa, ne băgăm un pic pe aceea. Uite aici, putii.
Nu trebuie să ajungem... Bă, tot ce vreau să nu-mi iau sniper în cap. Da, ce ziceam. Sunt mulți sniper aici. What the fuck? Bă, dar unde se ascund ăștia? Mă enervește. Da, ce face, frate? Sunt teroriștii buni. Aia e. Da, să văd și eu cum e să apăr post statice prin teror. Așa că meciul următor ne facem teroriști. Că suntem niște teroriști. Dacă îmi lăsați în comentarii ce vreți, puteți să mă întrebați câți ani am, ce telefon am și tot așa. Puteți să mă întrebați orice, eu vă răspund. Bine, în afară de chestii oficiale, că sunt copil. Bine, parcă n-aș ști de ele, da. Dar sunt chestii oficiale. Trebuie să ne apăsat pe asta, what? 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 Nu ne se urcă ăștia. What? Partigeam. Noi. Gata cu vrăjeala. Hai, bă, ăștia stau și acolo. Bă, ești nebun. Ce stau și acolo. Apără toate căile posibile și imposibile să mor de mine. Dacă dădeam o grenadă era mort. Dar n-am grenadă. Și-o deștept. Papuiul meciu 3v6. Da, 6, 3v6. O să vreau și eu să văd cum e să apăr niște ostatici. Bine, că stăm grupați cum stau ăștia. Să vedem ce fac. Ăsta tot stă aici și nu știe ce să facă. What? Nu stă aici. Eu eram mort aici, eu, da. Haideți, stați. Eu n-am avut sniper, dar nu știu pe unde sunt eu. Tecno... Am primit skin pe Tecno... N-am primit eu. Fac. Office. Hai să vedem Office-ul. Știu Office-ul. Mă uitam la Zoza Andrei cu Office. Nu s-am plătit, dar vă zic așa. Abonați-vă la Zoza Andrei, la Bercea, Lectoratul Sălbaticul Sebi și la Andrei Ro. Și la Maxim Finei dacă vreți. Pentru că sunt youtuber tari și da, și eu sunt rang mai mic și decât așa mai bine vă zic să abonați la el decât. Și poate câștig și o reclamă de la el, nu știu ce. What? Deci eu îi vedeam decât un pic în căpățână. Știu Office-ul, el știu pe de rost. Știu pe un sătin, pe un să plec. Ce-ți-am pe la asta, fii atent. Stagia, nu-mi da cap. Bine, nu mi-a dat cap, dar am crezut că mi-a dat cap. Hai că vreau și eu să trag cu arma. Merge ca într-o asta. Hihi. Mamă, ce trag aici! Hihi. Delico. Hai că... O să ne luăm, nu Tecno, o să ne luăm Tecnoule, lasă, e bun Tecnoule. Ca o mini armă.
Înapoi. Ce, apărați este. Apărați! Mamă, uite, vine pe aici, pe jos. Te omor. Și mai e unul încolo, mi se pare. Pe unde încolo? Trebuie să apăr doi, văd. E tocmai pe aici. Tocmai acolo. Da. Tot ce-o staticul. Da. Trebuie să stau aici, să văd pe unde vin. Să văd dacă se duce cineva la statici, la alea. Da, mai sunt decât eu. Ok, reload la armă, repede. Nu-i nimic, mai sunt 3. Eu sunt singur. Eu sunt bun, păi de ce nu? Asta cu vrăjeală, fata mea. Când dai o staticii în spate, nu, mai în partea elaltă, Hostetic. Așa, hai să vedem. Mamă, erau 3. Fuck, n-am avut ce să le fac. L-am tras una, i-am tras de am dat 75. Fuck. N-am avut ce să le fac. Normal că primești cel mai buni bani pentru că eu am fost... Bine. Dau cea după o static. Stați și apărați o statică. Dă-te. Știu că n-am voie să dau un static, că dacă dau un static mor eu. Așa că nu dau un static. Fuck! Cum nu l-am luat? Deci l-am luat pe ăla și pe ăsta cum? Ca unde i-am dat cap. E bine, e mor. Asta e pe la ei, nu e pe acolo. Asta văd că vine, o să moară. O să moară. Anul ăsta. Da. Dacă vă întrebați cum am luat eu CSGO, e gratis pe Steam. Așa că nu ezitați să-l luați, că s-ar putea, nu știu, nu sunt sigur, dar s-ar putea să-l scoată. Pentru că am văzut ce update-uri fac și da. Dă-te, mă! Da, hai să mergem. Dau și un smoke aici. Încarc arma. Așa, hai să vedem. Hai că virgulă. Hai că am înțeles. Unde sunt ăștia? Unde-i mă ăla? Că mă duc după el. Dacă mă urmă. Bine, tată! Ca să trageți mai bine, țineți câtărâle și trageți. Da, nu trageți click, țineți apăsat, nu, apăsați câte ușor. Câte un pic, înțelegeți? Ca să... Bă, nu sunt cel mai expert în CSGO, așa. Nu sunt eu expert în CSGO, dar măcar da. Vin pe spate. Dă și noi o bombă pe acolo. Dă și un flash. Când vine
Acum băgăm un smoke acolo. Așa, uite deșteptul, ce deștept sunt, vezi că vin pe spate, vezi că vin pe spate. Uite, e acolo, uite, uite, a, e mort, ok. Aolo, vin alții. Ceva din gang, numai eu un secret. Numai piesă, rău alert. 2, n-am ce să le fac, 2, 3, de fapt. Erau 3 de fapt. Nu 2. Hai băieți. Așa fac eu. Da, hai băieți. Hai luat static. Fugiți. Ia un static, fură un staticul. Bă! Ah, ok, gata. Și mai sunt 3 și... mai sunt 3 la noi și la ei 1. O câștigăm. Tot așa o să fac tot o premieră. Să-mi contează că durează mult premiera, dar... nu durează chiar așa de mult premiera. O bag într-un minut. Premiera și gata. Că nu e greu. Bine, nu mi-e greu nici să fac videoclip, da, gen... Așa se încarcă mai repede și de asta. Bă, mă, cât mai trag! Fugi. Fugi jos. What the fuck? Deci după ce am zis eu s-a mutat, deci nu e real. Știam eu ceva. Vezi să nu mor, gicăle. Dacă știi ce zic, hai că... Mai sunt 4 la 5. 5 la 3. Bă, cred că o să câștig. Bă, îmi place skin-ul nou de la Tero pentru mapa asta. E mișto, e mișto, e mișto. S-a făcut un update super tare la CSGO. Dacă vreți să intrați, să vă jucați, să-l luați. Da. Și dacă vreți să ne faci să-mi spuneți cum să-mi iau și de la de donații, vă rog frumos că sunt nou pe YouTube. Bine, am mai avut episoade în trecut, dar gen... V-ați prins? Da? Sau nu? Cred că da. Iar am luat staticul. Uite-l, uite-l! Du-te, du-te, du-te! Hai, bă! Știi mort. Și că l-a luat Dumnezeu în brațe. Ok, de acolo să vină. Cred că da, de acolo. Ah! Însă mă piesă. Ro alert. Ro alert. Mă, de unde trage? Asta. What? Nici n-a ieșit, mi-a dat prin perete, frate, foaie! Și mori. Nu ne permitem să vedem o oră că domnul YouTube ne cam să dea clipul jos, sau premiera, cum vreți să voi să ziceți, n-ai că la 37. Nu am 5 ani ca să vă zic vouă așa, da. Vreau să facem măcar 100-110 abonați, măcar... Sau să strângem și noi, cât mai mulți abonați. Cât mai multe like-uri, cât mai mulți abonați. Eu tot o să postez în continuare până văd content și glume și de toate. Și au luat ambii ostatici. Vai! Ostatic, go! Hello?
Go, go, static! Așa, bă! Așa vă vrea! Yes, win, yes! Hello, no, tutaj Radio Z z tej strony, tutaj robota. Insta. Dați-mi follow pe Instagram. O să vă zic și cum mă numesc. O să vă zic și cum mă numesc pe Insta la finalul videoclipului. Cineva pe partea altă. E acolo sus. Da, e mort. Nu, te încurajează, fata mea. E patronul. Întotdeauna cred că arma asta e mai bună de când o iei de la teror și e de la counter. Eu nu mor. Am murit. Oh, l-am omorât pe ăla! Forță! Uite! Și aici. Da, dacă vrei la putea mea. Sunt bun! Dar nu-ți căutat. Vristemi. Așa. Dacă vreți să vedeți mai mult content, dacă vreți să-mi trimiteți mesaje pe Instagram să știți că le citesc. Să fie, să-mi fie date personale, gen, să fie date ce telefon ai, ce Windows, ce chestii trebuie, v-ați prins voi. Să avem și noi ceva, nu să când a fost prima oară, când ai făcut aia, când ai făcut aia, când ai făcut aia, nu. Ce zice, mă? E fun. Hai că e fun am dat. Hai că e fun am dat, dacă e. F2, nu vreau. Nu, ce se întâmplă? Pe aici josice. Fire. Nu mi-a luat damage. M-a luat damage, sunt bun, dar nu-ți căuta, v-am zis. Mă, știam că trag. What? Pe cum vrei și la fata mea. 24 ani, dar fuck it. What the fuck, ăla cred că mai are 2 HP. Ăsta mai are 7. Da, bine, stau grupați amândoi, să mor amândoi și dacă îi dă unul în cap, unul... Dacă îi dă în burtă sau undeva, e să moarte. Vă zic sincer. Vedeți că trage. Go! Pe aici, pe mama lor, ha. O static. E agit. O static. Są miesiące poświęcone, dni związane z tajemnicami. Go, static. Dalszą część tej grze. Kolory liturgiczne. Te kolory liturgiczne, one zostały ustalone przez Ignaczego III na początku XIII wieku. I one Fuck! Am jurat de aia. Că văd că nu prea știu să joace. Da, măcar în engleză ne permite și nouă YouTube să vorbim, să înjurăm, să astea. Yeah, boy. Cadă și ăștia afară, sper să nu vină aici. Și-a dat afară. Ok. Ce-n-a dat, mă! Bulan. Nu-i
vedem nicăieri mă vedea. Dacă nu, videoclipul ăsta e de 30-31 de minute sau chiar mai mult. Sper să nu fie 2 ore. Bok. NX, bok. Bok, NX, mit. Ty Czekam w poczekaniu, Jebać. Dobrze. Już cię puszczam, What the fuck? Kurde. Asta ori e fată, ori e băiat. Cred că e fată. Fuck you, man. Shut up, me please. Shut up. Okay. Shut up. Asta e dezavantajul când vorbești, știu ăștia când ești la starter, la counter, la start. M-a dat bomba. Mi-a dat sexy bomba. Fugi. Bine, am sunt și cu rupa aia, dacă mare unul mare toți. Mamă, ce cap eu dat. Băi! Trebuie să strângeam după unul când vă sună acolo și l-am prins și dăm mie cap. Prin smoke. Cred că iar o să pierdem sau... Nu o să pierdem, o să câștigăm. Da, deci apare nu știu, panică, dai în hostatic sau nu știu. Din partea cealaltă a mapei. Adică acolo e mort. Unul la noi e mort. Încă unul mort, 1v1. Ah. Nu mai contează. Eu am apărut chestii pe ecran, dacă vă întrebați cum văd eu mintele pe care voi nu le vedeți. Calitate proastă, știu, nu dați în cap cu asta. Cum ne-ai bătut asta? Nu. Fii atent, mă dau fix când se aruncă smoke-ul, deci fix când moare la se aruncă smoke-ul, deci fix când se aruncă smoke-ul. Mă duc să arunc de asta. Mă, mi-a dat cap. Fugi! De ce nu te ții în față? Dă-te asta aici. I-am bubut, i-am dat 51, e bine. Mamă, zici că sunt ăștia FBI open up din viața reală, mâncați-și gura. Nu! Dacă luați o staticul, vă bat... Nu, am luat o staticul. Și că e mort. Hai, nani, dormi ușor. Nani, culcă-te în dorm. Deci a 29 de minute, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 și 30 de minute!
K90 nu cred că e chiar. Hai. Nu! Stai după zi dacă poți. Nu mai sta pe craft și copile. Mamă, și mai avem blanții. Ei, las, cam cum am încărcat. Hai mă, hai mă. Hai mă! Cap. Headshot. Headshot, a venit tot! Nu am mai ce să mai fac, că îmi încărcam arma. E mort ăla. Îmi încărcam arma, stăream acolo și eram cangur. Nu știu care sare din nou, pe sare peste 31. Un minut e o rundă dacă cred, acum nu știu. Guys, let's go, come on, zic. O să dau direct cu de așa în continuu. Până, ok, am plecat, m-am băgat aici. M-am băgat la stup. Mi-a cu vrăjeală, nu mi se vede arma deloc. Gata, frate, ne-am zdubat și noi. Da, mă, să vede cineva acum a prins mocul ăsta să vezi cum îi fac praf. Pe acesta de plus. Hai mă, de unde e? De unde apăreți? Mă duc un pic mai în spate, dau de un pic la armă. Codul bancar, ce scrie, ce zice? Bun. Am stat pe la în față și n-am avut cum să-l omor. Că era chelul meu ăla. Hai Mercedes, hai Navion. Mai am decât 30 de glani. Să iau și un M4 de aici. Bun, e bun. Mai are nu uita că nu pierde. Că n-am bani? Nu mai am bani de nimic. Păi stai că dacă dau un static, da, îmi scade din bani, da. Nu uita! E, măcar am un ăsta. Un molotov. Dă-te, mă! Aleluia! M-am băgat la somn. Lasă-mă, mă baci. Pe ce loc sunt? Bă, să nu rădesc de bine. Am 5 kill-uri, 12 asisturi. Du-te, mă, de aici! Păi sunt 6 pentru noi. 34 minute, bă, nu 2 ore, nu vreau 2 ore. E aproape 2 ore, aia e. Mamă, bă, dar nimerește și ăsta mă îngate aici gura, da. Oleu. Gata că urgeala tatanea, tata, vezi că vine, Haide-te! Sala completamente înapoi. Static! Altul nu. Hadi be, şimdi yedik zaten. Așa. Yes! Winner! Yes!
Goodbye! Așa, am părăsit meciul. Păi și ca noi o să ne vedem data viitoare cu un nou episod din CSGO! Așa, hai, vă salut, pa, pa!